Amen. Amen. We'll just have a quick review of the material we've covered so far. Vreau să avem doar o scurtă recapitulare. The subject that we're discussing is the nature and use of parables. Subiectul pe care îl discutăm este natura și folosința parabolei. And I want to make the bold assertion again that everything we read in the scriptures is essentially a parable. Vreau să accentuez faptul că orice citim noi în Biblie, în esența lui, este o parabolă. The problem is that when we read, we often don't see the breadth and the scope of what parables really are. Problema noastră este că The width, how big it is. destul de des când citim nu ne dăm seama de importanța și de importanța a ceea ce citim, că e de viață și de So we moarte. tend to think that parables are just a few short moral stories in the New Testament. Tindem să credem că parabolele sunt doar niște povestiri așa morale din Noul Testament And I want us to see that it's much more than that. sau Vechiul Testament. Dar aș vrea totuși să vă spun că e mai mult decât o We saw poveste how the word morală. parable itself was constructed from the Greek language. Am văzut că acest cuvânt parabolă însuși a fost construit din limbajul grec. And I think it's worthwhile just diverting onto a different subject for a moment. Cred că se merită să deviem puțin într-un alt subiect pentru moment. So I want to make a point that sometimes perhaps we're not aware of. Aș vrea să accentuez un lucru de care de multe ori nu se We've conștienți. discussed Strong's and another scholar called Thayer. Am discutat în privința lui Strong's și altui un om învățat numit Theo. What I didn't mention was that Strong's covers the whole of the Bible, both the Old and New Testament, and Thayer only the New Testament. Strong's acoperă toată Biblia, și Vechiul și Noul Testament, însă Thea doar Noul Testament. I assume most of us are aware that the Old Testament was written in Hebrew and the New Testament was actually written in Greek. Cu toții știm că în Vechiul Testament a fost scris în evreu, în evreiască, iar în Noul Testament în greacă. But what you may not be aware Dar ce is probabil nu that there's an știți Old Testament version that este că există o versiune a Noului Testament that's in wide usage, which was actually a Greek translation as well. care este destul de folosit și reprezintă de asemenea scrierea din limba greacă. Hundreds of years before Jesus was even born, Sute de ani înainte ca Isus să se fi născut, when the Greeks and the Hebrews began interacting as two different nations, când iudeii și grecii au început să interacționeze ca fiind două națiuni diferite, the Greeks became intrigued with the Jewish religion. Grecii au început să fie intrigați de religia Very iudaică. interested. Bildeten die Griechen ein gewisses Interesse an dem Glauben der Juden. And they requested a translation of the Old Testament or the Hebrew Scriptures in their own language, in the Greek language. Și au cerut transcrierea Noului Testament în limba greacă, în limba lor. That Bible version is called the Septuagint. Și această Because there were versiune 70 Hebrew scholars biblică that se numește wrote that Bible. Septuagint. Es gab 70 Gelehrte, die diese Bibel übersetzten. The reason I'm mentioning all of this Motivul pentru care am menționat acest lucru is because there are many New Testament passages este pentru că există multe pasaje din Noul Testament
that quote the Old Testament, care citează Vechiul Testament, Oder daraus zitieren. and when they quote the Old Testament, și când citează Vechiul Testament, sometimes they quote directly from the Greek Old Testament, not the Hebrew Old Testament. câteodată citează direct din versiunea grecească sau greacă a Vechiului Testament, nu And as you evrească. can imagine, there can be slight differences. Și puteți să vă imaginați că există câteva diferențe. Unterschiede geben. For those of you who are aware of these subtle differences, Pentru acei dintre voi care sunteți conștienți de aceste diferențe, Bezüglich dieser feinen Unterschiede bewusst sind, you may be also aware that there are many conservative Adventists who think that the Septuagint is a corrupt Bible version. so mag sunteți es de auch acord sein, că dass există wir mulți adventiști de ziua 7 care consideră că viele konservative acești Adventisten glauben, dass die acești Septuaginta septuigianți eine sau septuigianți gefälschte sunt oder verfälschte, greșiți Bibel și că este o At a versiune simplistic biblică greșită. if you hold to that position, you may be correct. La o vedere superficială, dacă te ții But the problem is that dacă te ții de in the New această Testament, when idee, certain portions poate par corect. copied from the Old Testament, they're from that Greek Old Testament. The problem that you'll face Problema cu care ai de face aber jetzt begegnet, is often when the prophets in the New Testament, ist, dass wenn este că atunci când profeții din Noul Propheten im Testament, Neuen Testament, the disciples, ucenicii, Jünger, quoted from the Old Testament, sie haben sunt aus dem citați Alten din Testament Vechiul Testament sau citează din it's Vechiul clear that Testament. they're quoting from the Greek Old Testament, not the Hebrew Old Testament. Este clar că acești ucenici citează klar, dass din sie aus dem griechischen Alten versiunea Testament greacă a Vechiului Testament și nu And if you're not aware alta. of that, Dacă nu sunteți conștienți de you might not asta, be able to explain why there are differences when the Old Testament is quoted in the New Testament. nu vei putea să explici de ce există diferențe atunci când Vechiul Testament este citat în Noul Testament. zitieren, wie es dann eigentlich im Original drin steht. Now you might think, what has any of that got to do with you? Și poate să te gândești treaba asta cu mine. Cu ce mă ajută? Alles in der Welt hat das mit mir zu tun. The reason it's important Motivul pentru care acest lucru e important is because there's a key Old Testament and New Testament passage este pentru că este cheia pasajelor din Vechiul și Noul that Testament. we really need to understand properly. O cheie pe care avem nevoie să o înțelegem foarte clar. Stehen müssen. We're not going to study it, but I just want to point something out to you. Nu vom studia, dar voiam doar să accentuez ceva. Kurz etwas aufzeigen. If you go to Acts Dacă chapter 15, te deschizi la Faptele Apostolilor, capitolul 15, as you turn in, pe măsură ce deschideți, 15. this is the Jerusalem Council. aș vrea să spun că acesta este sfatul pentru Ierusalim. That's Aici. the backdrop of this Bible passage. Das ist der Hintergrund zu dieser Passage. Cam asta este There's a rezumatul problem in the pasajului. church, Există o problemă în Herrscher biserică in der Gemeinde. and the problem, și problema, when I say the, când spun problema sau it's da, actually a person. mă refer la o persoană Bezieht sich das eigentlich auf eine Person. The person is Paul, și persoana este Die Person ist Paulus. Pavel and his understanding of the Old Testament și el înțelege Paulus mit seinem Vechiul Verständnis des Testament Alten Testaments. and how those passages are being fulfilled in the history in which they're living. și cum aceste pasaje sunt îndeplinite în istoria în care trăiește el. Wie sich diese Abschnitte eben zu ihren Lebzeiten Aceste pasaje din Vechiul Testament. The church Biserica. doesn't understand how to relate to Paul's ministry. Nu înțelege cum să abordeze lucrarea lui Pavel. Paulus, wie sie sich verhalten soll. To put it bluntly, Um es einfach zu sagen, his interaction with the Gentiles is misunderstood. Interacțiunea lui cu neamurile este neînțeleasă pe deplin. wird missverstanden. If you go to verse 15, Dacă te uiți la versetul 15, 15. that's Acts 15:15. a Faptele 15 cu 15, We'll read. Und damit și cu acestea sunt în acord cuvintele profeților, așa cum este scris. So it ends by saying, as it is written. Termină propoziția cu următoarea afirmație, așa cum este scris. geschrieben steht. You see that phrase fairly often in the New Testament. Observi această frază destul de des în Noul Testament. Neuen Testament. So what's about to be written after that is a direct quote from the Old Testament. Ce urmează să fie scris după această frază este direct citat din Vechiul Testament.
And if you were to go to the Old Testament passage that they're referring to, Dacă ar fi să te uiți la Vechiul Testament la care se referă aceste pasaje, you'll begin to see subtle differences. o să încep să observi câteva diferențe. Particularly if you're reading from the King James Version. Mai ales dacă citești din versiunea King James. And the reason for that, at least partially, Și motivul pentru asta, măcar parțial, is that when James is quoting from the Old Testament here, James, și poți să te gândești că atunci când Iacov citează din Vechiul Testament aici, if you go to verse 13, dacă te uiți la versetul 13, the middle of the verse, în mijlocul versetului spune: și după ce au tăcut, Iacov a răspuns zicând: bărbați și frați, ascultați-mă. Deci vedem aici pe Iacov că vorbește. when he quotes from the Old Testament, from verse 16 and 17, Când citește din Vechiul Testament, versetele 16 și 17, you'll see it's different than the Old Testament passage. vei vedea că e diferit față de pasajul din Noul Testament. Because in the King James Version, when they translated the Old Testament, it was from the Hebrew, not the Greek. Pentru că în versiunea King James, când au transcris din Vechiul Testament, au transcris din evreiască și nu din grecească. The reason why I mentioned this, Motivul pentru care am menționat acest lucru, as I said, it has an impact upon the message that we teach. așa cum am spus, are un impact această idee asupra mesajului pe care noi îl prezentăm. You've probably read ahead. What's the subject of the prophecy that's being addressed here? Care este subiectul profeției care este adresat aici, în acest pasaj? First part of verse 16. Prima parte din versetul 16. It's the rebuilding Este of the reconstruirea temple a templului or the tabernacle. sau a tabernacolului. So, you know that we talk about the rebuilding of the temple. Știți că am vorbit despre reconstruirea tabernacolului. So, if you wanted to understand what we teach, you'd need to understand this passage. Dacă vreți să înțelegeți ceea ce citim noi, trebuie să înțelegeți acest pasaj. If you're familiar with some of the symbology that we discuss in our movement today, Dacă sunteți familiarizați cu unele simbolistici pe care le discutăm în mișcarea noastră acum, you would have noticed Ai that fi- it was ai fi Acts observat 15:15, a doubling. că este faptele 15 cu 15, o dublare aici, 15-15. And you also will have noticed Și de asemenea ai fi observat that he's quoting from the book of Amos, că citează din cartea lui Amos, chapter 9, verse 11. capitolul 9, versetul 11. So you have a doubling and you have 9:11. 9:11. So we know there's some coded information here that we need to Vedem aici understand. o informație codată pe care trebuie să înțelegem. 15 cu 15 și 9 cu 11. Details such as this Detalii ca acestea are important for us to understand sunt importante pentru noi ca să le înțelegem, because what it shows us pentru că ceea ce ne învață is that when New Testament writers go into the Old Testament, este că atunci când scriitorii din Noi Testament merg la Vechiul Testament, their words may not match with the original. cuvintele lor nu se potrivesc perfect cu originalul. And worse than that, Și mai rău decât atât, when James quotes from Amos, Când from the Greek, Iacov citează din grecească, din Amos, he doesn't even quote accurately. nici măcar nu citează corect și așa cum trebuie. He spins some of those words El înlocuiește unele to make cuvinte, le the point that modifică he un wants pic, to make. astfel încât să facă ideea pe care dorește el să o transmită. And many people today are not willing to objectively accept these
little issues or little points. Și mulți oameni nu, în mod obiectiv și conștient, nu vor să accepte aceste idei și observații. That's assuming that they're even aware of these things. Și mi-asum că nici măcar nu sunt conștienți unii dintre ei despre aceste lucruri, măcar. So he's either paraphrasing, also gibt hier einfach nur mit seinen Worten wieder, which I doubt, unii dintre ei parafrazează ceea or ce mă he's îndoiesc, deliberately changed the words sau în mod deliberativ doresc să schimbe cuvintele to suit the point that he wants to make. ca să facă ideea, să construiască ideea He's pe not care the vrea only el New să o aibă Testament writer to și să do o that. transmită. er ist nicht der einzige Autor Autor im Neuen Testament, der das tut. And that's an important principle Acest lucru, that I think many people don't acknowledge or even recognize. acest lucru este o idee foarte importantă pe care mulți oameni nici măcar nu o acceptă sau o recunosc măcar. But now you do. Dar acum voi o faceți, o recunoașteți. And we're going to build upon that concept, that idea as we go through some of our studies. Și vom construi pe acest concept sau pe această idee pe măsură ce mergem prin studiile noastre. Okay, so we've addressed that issue. Am adresat această problemă. Let's have a review of what we spoke about. Haideți să rezumăm cam ce am discutat până acum. We've seen the word parable is made up of two words, throw, near. Cuvântul parabole e format din două cuvinte, aproape și a arunca. We then understand După care am înțeles that we can pick up this word juxtaposition, că putem lua acest cuvânt juxtapoziție, which contrasts two different ideas, concepts or objects, care contrastează două idei diferite, obiecte sau imagini. tall, short, male, female. Înalt, scund, femeie, bărbat. We can compare and contrast the two. Putem compara și contrasta două lucruri. Is there a difference between the male and the female? Există vreo diferență între bărbat și femeie? No, there's No. no difference. Nu e nicio diferență. Eve was created from the bone of Adam. Eva a fost creată din osul lui Adam. In fact, if you look at the root of their names, it means the same. It's actually the same word. De fapt, dacă te uiți la rădăcina cuvântului lor, înseamnă de fapt același lucru. In the Hebrew, they're both man, În evreiască ei sunt ambii oameni, but there's an inflection on the word man for Eve, which means a female man. dar pentru cuvântul femeiesc este o inflexiune acolo care o determină să fie atribuit femeii. But of course, we know there are big differences between men and women. Dar bineînțeles că noi știm că sunt mari diferențe între femei și bărbați. So we've looked at the concept of compare and contrast. Ne-am uitat la conceptul contrastării și a comparării. We then made the observation that parables more often than not are looking at natural phenomena and spiritual phenomena. Și de asemenea am uitat că parabolele prezintă diferența între fenomen natural și fenomen spiritual. And what we are endeavoring to do Și ceea ce suntem nevoiți să facem is to understand the spiritual. este să înțelegem spiritualul. We're not able to interrogate that doctrine or that idea or that object, whatever that spiritual thing is, we can't understand it clearly. Noi câteodată nu suntem capabili, Investigate. noi nu suntem întotdeauna capabili să What we want to try to do is understand what this spiritual entity is. Noi ce vrem noi să facem este să observăm să înțelegem ce And the way înseamnă we do această that entitate spirituală. Și modul în care putem It's not face by asta looking at it este nu prin a te uita la or entitate studying it or observing it. sau observarea ei sau studierea ei. We use another method. Noi folosim alte metode. We state that another object Noi spunem că un alt is the obiect same as this spiritual entity. este la fel precum această entitate spirituală. So that's the spiritual entity. Deci aceasta este entitatea That's spirituală. what we want to understand. Pe aceasta dorim noi să o înțelegem. There's no point looking at it. Nu te ajută cu nimic dacă te uiți doar așa You'll la never ea. be able to Nu comprehend what's vei fi going on. capabil niciodată să înțelegi ce se întâmplă. So what we do Ceea ce facem
is look at another object. este să luăm un alt obiect. I say object Spun obiect, can be a word, dar poate să fie un cuvânt, a concept. un concept. It doesn't have to be something, a literal object. Trebuie să fie ceva palpabil sau, da, So, neapărat. when we choose to look at this, Deci când alegem să ne uităm la celălalt obiect, We have to be careful what we choose. trebuie să fim atenți ce alegem atunci când ne uităm. We wouldn't choose this object. Nu vom alege acest obiect. It wouldn't be effective. N-ar avea efect, e total So we're going diferit. to look at this, Deci încercăm să ne uităm la and acesta we're familiar with this. și pentru față de care noi suntem de As you familiari. examine the nature and properties of this entity, Pe măsură ce examinezi which you proprietățile can come close to naturale ale acestui obiect și devii mai in your aproape, understanding, ajungi mai aproape de el cu înțelegerea, Then- atunci you can begin to understand the properties or the nature of the spiritual. vei putea să înțelegi proprietățile spiritualului prin privirea That's how naturalului. parables work. Cam așa lucrează Comparing parabolele. and contrasting two Comparând different și objects, contrastând două obiecte diferite, care par similare, and the object is to understand the spiritual, și scopul nostru este să înțelegem spiritualul prin but you can't do that natural, directly. dar nu poți să faci asta direct. You have to go through another entity or object which we're calling the natural. Trebuie să iei o altă cale și anume să înțelegi naturalul, ca după care să poți compara spiritualul și să-l And the înțelegi idea pe is el. that you choose a natural model that you can comprehend or understand. Dahinter steckt das Verständnis, dass wir uns eben dieser Alegi obiectul natural pe care dorești să-l înțelegi și And the unique property of parables să-l studiezi și also eine gewisse Eigenschaft. and this happens very often, if not all the time, Diese Eigenschaft este un lucru care se întâmplă foarte des, dar nu Is zic that mereu. Și when anume you have că, your two items, că atunci când ai două obiecte, in fact, it wouldn't be two pens. de fapt nu ar fi două, It would Pixuri. be the eraser. Es wäre hier der să spunem că ai acest burete, So the things are not the same. lucrurile acum nu mai sunt la fel sau aproape similare. And it's the difference between the two und der Vorbim acum de diferența între cele două, that makes you begin to think and learn about what this really is. care te face să înțelegi ceea ce înseamnă cu adevărat acest pix. Think about it. Gândește. Pens are used to write things, erasers are used to take away things. Pixul este făcut să scrie, iar buretele să șteargă. um es wieder abzuwischen. But this natural thing is the very model to understand the spiritual. Dar acest burete sau acest lucru natural este cel mai bun model pentru a înțelege That's what spiritualul. this idea or concept of tension or opposition is about. Cam acesta este conceptul tensiunii sau opoziției despre care am discutat. Naturalul total diferit de spiritual. Atunci când aduci două lucruri împreună, Wenn du es zusammenträgst, This idea of forcing them together această idee de a le forța să fie împreună, să le compari, is because they wouldn't naturally go close to one another. este cauzată de faptul că în mod natural nu ar putea să fie So așezate una then lângă I said, alta, let's look at some să examples. fie comparate. Haideți să ne uităm la câteva exemple. We went to one of the most important Bible verses, Ne-am uitat Daniel la 11, verse 41. unul dintre cele mai importante versete biblice, Daniel 11 cu versetul 41. We began to look at that verse, Ne-am uitat la acel verset, begonnen, diesen Vers anzuschauen. sau am început then măcar. we stopped after a cursory look, După care ne-am oprit Nach einem kurzen din Blick citire da rein unterbrochen. and then we actually looked at verse 40 to 41. și după care ne-am uitat la versetele 40 la 41. Genauer angeschaut. And I showed the same concept, the same principle of compare and contrast. Și era același principiu al comparării și contrastării. And what I want us to see Ceea ce aș vrea să vedem Das wir erkennen, is when you use this technique, este că atunci când folosești această tehnică, it gives you the ability îți dă abilitatea to add information to a verse that is not there. să adaugi o informație asupra unui verset care nu este acolo sau care nu și are locul acolo.
Now, you're not just manufacturing that information. Nu doar manufacturizezi acea informație, It's created through a method. ci este creată de o metodă, prin o metodă. And that method obviously has some presuppositions to it. Și acea metodă, bineînțeles, You- are you- câteva Assumptions. câteva asumări. Diese Methodik funktioniert mit gewissen Annahmen. The assumption that we're using Aceste asumări pe care le folosim is that this is a compare and contrast situation, este că acesta este o situație de comparare și contrastare. therefore, De aceea, the land of the south, verse 40, țara Sudului, versetul 40, is the same as the land of the glorious Este- country in verse 41. aceeași cu țara glorioasă din versetul 41. So they're being brought together Deci ele au fost aduse împreună because they have similar properties. pentru că au proprietăți similare. Ähnliche Eigenschaften oder Gemeinsamkeiten haben. So at one level they're the same, at another level they're different. La un nivel sunt la fel și la alt nivel sunt, dar totuși la alt nivel sunt diferite. Because they're the same, Pentru că sunt la fel, they both have cannons shooting each other. ambele au tunuri care They both do and experience the same thing. ambele, să zic, vapoare au tunuri care împușcă una în alta. So the Au South aceeași country experiență, dar țara de sud, fights against the king of the north. să zic, luptă împotriva împăratului de What nord. would the glorious land be doing? Atunci ce face țara glorioasă? Dacă sunt la fel. Fighting Se luptă against împotriva the king of the north. The same thing. împăratului nordului, e același lucru. Des Nordens. Das gleiche Unterfangen. We would know that Am ști asta because the rule teaches it. pentru că regula ne învață acest lucru. Then what we would do, După care just go into history, ne vom uita în istorie. is that a true fulfillment of the relationship between these two powers? Und Și ne întrebăm, este o adevărată împlinire a relațiilor între aceste două puteri? Mächten sozusagen finden. And the answer is yes. Și întrebarea este da. Und darauf finden wir da etwas? Ja. The United States, Statele Unite, Protestantism, protestantismul, is against Catholicism, este împotriva catolicismului. Dem Katholizismus gegenüber. the mortal enemies. Dușmanii mortali. Feinde. In fact, De fapt, this power here această putere aici Sogar diese Macht hier wanted to destroy God's people. vrea să distrugă pe oamenii lui Dumnezeu. wollte Gottes Volk zerstören. And what did the United States do? Și ce fac Statele Unite? Staaten getan. Defended them, Se apără, nu-i așa? stood on their side and protected them. Îi apără, nu-i așa? Stau de partea lor și îi Because it protejează. was an opponent or enemy of the king of the north. Pentru că erau dușmani împăratului Nordului. We all know that. Cu toții știm asta. Nu-i Yes. așa? Da. So you can see Poți să vezi that this idea to compare and contrast the two lands, the south land and the glorious land, that they have the same relationship when it comes to their relationship with the king of the north. că prin compararea sudului, împăratului de sud cu țara glorioasă, vom ajunge la concluzia că au aceleași caracteristici când vine vorba de lupta lor cu împăratul nordului. They both hate the king of the north. Ambele țări urăsc împăratul Hold nordului. on. Îl urăsc pe împăratul de nord. This glorious land Stai puțin, cum adică? is Această the țară army glorioasă of the king of the north. este armata împăratului nordului. The king of the south is not. Împăratul sudului nu este. So now you see huge differences between them. Iar acum vezi, de fapt, diferențe foarte mari între cele două. In fact, Deși par similare. Sau sunt similare. we actually De see them fapt, fighting against each other de fapt, dacă ne uităm mai atenți, putem vedea că ele se luptă una împotriva because the alteia. differences are so great. Pentru că diferențele sunt atât de mari. So gewaltig sind. So we can see Putem să vedem that this concept of compare and contrast is actually working properly here. că acest concept al comparării și contrastării lucrează corect acum.
cum trebuie. Therefore, De aceea, if the king of the north dacă împăratul Nordului can overflow the king of the south, poate să se reverse împotriva împăratului Sudului, when it comes to deal with the glorious land, când vine n-ar de face cu țara it too glorioasă, will overflow its enemy. ambii se vor revăsa And when it împotriva does so, dușmanului. Și când face asta, many mulți servants, locuitori sau robi, inhabitants locuitori sau robi, of the glorious land will be overthrown. ai țării glorioase vor fi doborâți. In the same way În același mod, that many precum mulți in the south country din țara de sud were also overthrown sunt de asemenea doborâți. when the country was overflowed. În momentul în care țara lor So a you can fost see how we revărsată. can add information by compare and contrast. Vedem cum putem adăuga informații doar prin comparare și contrastare. quasi reinbringen können durch das Vergleichen und Gegenüberstellen. So I'm hoping we can see the effectiveness of this and also the truthfulness of it. Sper că putem vedea efectul și veridicitatea acestor lucruri. So let's now go to verse 41. Haideți să ne uităm puțin la versetul 41 din Daniel 11. Before we do so, Înainte să facem asta, you might think ai putea să te gândești he just chose these verses specially because they're easy to do. că eu sau prezentatorul din fața a ales aceste versete în mod special pentru că sunt foarte But these ușoare are și the ușor de verses that we're demonstrat. familiar with. Dar vreau să vă spun că este versete cu care noi suntem We'll do a familiari. couple more. Și mai sunt câteva. Famous verses that we're all using Sunt versete faimoase pe care cu toți le folosim. to try to convince you that I'm not just picking the easy ones and leaving the hard ones for you to sort out. Încerc doar să vă convin că eu nu aleg doar cele mai ușoare versete și le vă las pe voi să le Because luați pe we're in cele verse grele. 41. Deci suntem în versetul 41. 41. Many shall be overthrown, Unde but zice Edom, Moab, and Ammon shall escape. că mulți vor fi doborâți, dar Edom, Moab și Amon vor scăpa. I want you to remember Vreau să vă aduceți aminte this is not a study on Daniel 11, 40 to 45. Că I'm not trying to do that. acesta nu este un studiu cu privire la Daniel 11, 40 la 45. Nu am intenția asta. That would be a different study. Acesta este un studiu diferit. All we're doing Tot ceea ce facem is going to a Bible verse este să ne uităm la un verset biblic to see how juxtapositioning works. și să vedem cum funcționează juxtapoziția. Dieses Gegenüberstellen funktioniert. It's not to explain all the intricacies or all the symbology of the verses. I'm not trying to do Nu este that. scopul meu să prezint toate simbolistica versetelor sau semnificația lor. The reason why I mention that Motivul pentru care am menționat asta is because people, they've already asked me these questions, este că deja oamenii au început să mă întrebe o să pun aceste întrebări. for instance, Spre exemplu, these are three countries, acestea sunt 3 țări. and this is many, Aici avem cuvântul multe, obviously with the concept in the King James that it says countries. sau mulți, în King James spune țări, multe And people țări. want to try to interrogate and find out why is it done this way, what's happening. Și oamenii au început să mă întrebe de ce am pus în modul acesta, am structurat așa, ce se întâmplă? Länder mit Edom, Moab und Ammon angebracht werden. În ce a pus Edom, Moab și I've Amon already jos, așa. asserted that Deja am spus all of this is within the glorious land. că tot ce am pus aici, tot se află în țara glorioasă, în interiorul ei. Now, what's on the board doesn't reflect exactly what's in the Bible, Ce este pe tablă nu reflectă exact ceea ce scrie în Biblie. because I said Edom, Moab, and Ammon. Pentru că am spus Edom, Moab și Amon. And of course, it doesn't say that in the Bible, does it? Și bineînțeles că nu scrie așa în Biblie. Sau It says spune. Edom, Scrie Edom, Moab, Moab and the chief of the children. și măreția copiilor lui Amon. So we want to know what the chief of the children means. Deci vrem să știm ce înseamnă măreția copiilor lui Amon. And if you start looking at that, Și dacă începi să te uiți la asta,
it would mean the first or the most prominent children. Va însemna primul dintre cei mai importanți copii, Die ersten oder die wichtigsten Kinder sozusagen darstellt. We don't have the time nu avem timp Uns fehlt die Zeit. To actually go into how you would decide what So- that phrase means. să avem timp să vedem ce reprezintă această frază în mod particular. Satz bedeutet. If we were going to do it, we'd have to project it on the screen and go to the Hebrew, and I'd show you how I think we should approach that phrase. Pentru asta ar fi trebuit să proiectăm pe ecran și să vă arăt din evreiască ce ar însemna exact această frază și cum ar Because putea fi this împărțită. word, the chief, Pentru că acest cuvânt măreția, The chief im Deutschen ist übersetzt mit vornehmsten. what does that mean? Prominent? Principals, royals. So it means the most important people of the nation. acest cuvânt măreția înseamnă cel mai important om din națiune. That would be according to the German? Ja, vornehm would be royal. Yeah, the royal household, the most prominent, important people. Also im Cei Deutschen mai importanți oameni din națiune. So it Cam can asta mean înseamnă. that, Also es kann dies bedeuten. like chief or leader, Ar putea să însemne șef sau lider. Royal, also königlich oder Leitung. sometimes the royal family would be called the first family. Câteodată familia royală ar însemna prima familie. So we have to decide what that phrase actually means. Trebuie să decidem ce înseamnă de fapt acea frază. And I'm suggesting Și sugerez Ansicht nach that concept of first că acest concept, des primul sau, da, is not correctly translated in the German. nu este corect transcris în, tradus în germană. übersetzt. Adică acest cuvânt măreția. Neither in the English. Și nici în engleză. Genau. Because when it says chief, Pentru că atunci când scrie șef sau măreție, Oder vornehmsten spricht. it gives this concept of someone who is superior. îți dă acest concept cu privire la cineva care este superior. Dass es jemanden gibt, Măreția der superior. überlegen ist. Like you're rich and wealthy. Precum ai fi bogat sau Reich wie beim Reichtum. bine And that's înstărit. not what the connotation really is in that scripture verse. Nu la asta se referă acest verset din I'm Biblie. suggesting Sugerez it's connected to the first fruits. că se referă la primele roade. Dass es hier mit der Erstlingsfrucht verbunden ist. Like the one that is first in a queue. Sozusagen Precum cei care sunt derjenige, der primii in einer din Warteschlange vorne sich queue. befindet. Of course, the people who are at the front of the queue are normally the most important. Normalerweise ist es natürlich so, dass die in der Warteschlange ganz vorne sind, die wichtigsten sind. But this concept is about the first fruit. Acest concept se referă la primele roade. First fruit. That's why they're smiling over there. Because they beat us. Deswegen lachen unsere holländischen Geschwister. So So in der holländischen Bibel. we could discuss what Putem- children is, Putem să but we discutăm won't. despre ce copii este vorba aici. Im Englischen was Kinder bedeutet, im Deutschen steht it's not in German. Okay, so maybe we'll have an opportunity if we have time this week. Poate avem altă oportunitate săptămâna asta. So I'm saying this is talking about the first fruits of Ammon. Aici este vorba despre primele roade ale lui Amon. The reason why that's important Motivul pentru care acest lucru este important is if you have a first fruit, you have a last fruit. este că dacă ai primele roade, înseamnă că ai și ultimele roade. And the first fruit is happening in this verse, verse Primele- 41. Roade au loc aici, în versetul 41. So you'd want to locate where the last fruit would be happening. Acum vrei să te întrebi unde sunt localizate ultimele roade. Letzte Frucht erwähnt wird. You don't have that many verses. Nu ai atât de multe versete. So I'm suggesting, the reason I say suggesting, it's not just like my random idea, it's because I'm not proving it. That's why I say suggest. Atunci când zic sugerez sau eu sugerez, nu înseamnă că sunt doar niște idei ale mele neobișnuite, ci doar faptul că nu am timp să le dovedesc acum. You'll see the last fruit in verses 42 and 43. O să vezi ultimele roade la versetele 42 și 43. 40 und 43 erwähnt ist. So there's things like that that we're not discussing. That's not the purpose of this study. Gewisse
Discuții, momentan nu putem discuta despre asta, că nu e scopul studiului nostru. I don't want you to leave you with this idea that we have got weak arguments about the understanding of these verses. We've got very strong arguments. Nu vreau să vă las cu ideea că noi avem argumente slabe cu privire la aceste lucruri. Avem argumente puternice, dar nu avem când să le prezentăm. The purpose of these studies is not to discuss them. Scopul acestui studiu nu este să le discutăm pe ele. Rather, what I want to do Și ceea ce aș vrea să was to facem look how we can approach these verses by seeing these structures or patterns, este să compare vedem and contrast. cum putem să abordăm aceste versete ca să observăm un model, un contrast și importanța lor. So if you're comfortable, Deci dacă ești confortabil, that in verse 41, că în versetul 41, when the king of the north enters the glorious land and overflows, când împăratul, unde spune că împăratul de nord intră în țara glorioasă și se revarsă, two things will happen. câteva lucruri se întâmplă acolo. Many Mulți will be overthrown vor fi doborâți in this country, în această țară, but others, dar alții, labeled as Edom, Moab, and Ammon, precum Edom, Moab și Amon, shall escape. trebuie să scape din această țară. And what that's teaching you, Și asta te învață if un we lucru. read verse 42, Dacă citești versetul 42, își va întinde mâna și asupra țărilor și țara Egiptului nu va scăpa. when he stretches his when he stretches his hand over the countries and Egypt, Când își va întinde mâna asupra țărilor și asupra Egiptului, we know that the first fruit of Ammon have escaped in 41, știm deja că primele roade ale lui Edom au scăpat, a lui Amon au scăpat în versetul so 41. therefore you know De aceea știm when he stretches his hand upon the countries and Egypt, că atunci când își întinde mâna asupra țărilor și asupra Egiptului, it doesn't have to tell you nu trebuie să-ți spună that some are going to escape. că câțiva vor scăpa. You know that. Știi deja asta. And I'm not saying you know that just because it says first fruit in 41, therefore last fruit in 42. Și nu spun că tu știi asta doar prin faptul că am spus că primele roade sunt în 41 și ultimele roade sunt în versetul 42. You know it by compare and contrast. Știi asta prin metodologia comparării și contrastării. Because you can compare 41 with 42. Pentru că poți să compari 41 cu 42. You begin to see how it works. Și încep să vezi deja cum funcționează treaba? If someone escapes in 41, they're going to escape in 42. Dacă cineva scapă din versetul 41, înseamnă că vor scăpa și din versetul 42. Just that these verses are particularly easy. Aceste versete sunt foarte ușoare. I knew you were going to say that. Știam că îți vei spune asta. She said it's easy for me, but not for her. Ea a zis că este ușor pentru mine, dar nu și pentru ea. Also für ihn, aber nicht für mich. What I meant by easy, La ce mă refer când zic ușor? it tells you first fruit. Este că îți spune primele roade. Therefore you say there must be a last De fruit. aceea trebuie să te gândești că ar putea exista și al doilea tip de roade. I'm Sau saying ultimele. if it didn't say first fruit, Și spun că dacă n-ar fi spus acolo în primele roade, we'd still be able to work it out. totuși am fi putut oarecum să facem o concluzie și să ne aducem la aceeași idee. By compare and Prin contrast. compararea și contrastarea. Vergleichen und gegenüberstellen. For those of us who understand these verses, Pentru aceia care înțeleg aceste do. versete, Für jene, die die Verse verstehen, I mean, you read the magazine Time at the End. de fapt mă gândesc că ați citit revista Timpul Sfârșitului. We've said that the king of the south Am spus is că Russia. împăratul Sudului este Rusia. We've seen that the United States Am văzut că Statele Unite is the glorious land. este țara glorioasă. I'll just put that back in parenthesis because we're not Până making în that point. paranteză. What's Egypt? Ce reprezintă Egiptul? The world. Lumea.
Why does it say, he shall stretch his hand over the countries and Egypt won't escape? De ce spune că își va întinde mâna asupra țărilor și Egiptul nu va scăpa? Ausstrecken und das Land Ägypten wird nicht entfliehen. Why would it say that? De ce ar spune asta? Grund sagt es das so. It's redundant, isn't it? E ciudat, nu-i așa? Sondern, widersprüchlich? If we're saying that this is the world, Dacă spunem că aici este lumea, it could have just said de ce nu ar fi all spus the other countries. toate celelalte țări? Hätte die Bibel nicht Nu va einfach scăpa. sagen können, alle anderen Länder? Could have just said Egypt. De ce a precizat exact Egiptul? Nu ar fi un I pleonasm? want to suggest, Sugerez Sage deshalb und schlage vor, if you go to verse 40, că dacă te uiți la versetul 42, 40 gehen. what does the king of the north do? te uiți la versetul 40, ce face împăratul de nord? We're talking about the second part of the verse. What is he going Ne to uităm do? la a doua parte a versetului 40, ce face împăratul de nord? Take the south, Ia sudul, then what? după care ce face? Countries. După care ia țările. Versetul 42. What's he going to do? Ce va face el? Shall stretch his hand upon Își va întinde mâna peste the countries. țări. Then what's he going to do? După care ce va face? Deal with Are de face cu Egypt. Egipt. We can see that. Putem să vedem asta? So I've just laid out the verses. Doar v-am So what I structurat want us to versetele see și aș vrea să vedem is what we've created is a mirror. că ceea ce am construit este o oglindă, de fapt. E o Can all see chiasmă. that Puteți să vedeți asta? relatively easily? E destul de ușor. Ist eigentlich recht einfach. Who said they can't see that? Cine a spus că nu poate să vadă asta? There's a line of reflection. Este o linie de reflexie aici. We've got countries and countries, Vedem țări și țări, the south and Egypt. sudul și Egiptul. And everyone knows Egypt is the southland. Toată lumea știe că Egiptul este țara de sud. So embedded in all of this progressive history Deci, concentrați pe toată această istorie progresivă. is a nice mirror or chiasm. Observăm că aici această istorie So reprezintă we could then o look at a chiasmă sau totally o different model oglindă. or rule, which is the rule of chiasms, to understand what's going on. Acum am ales regula chiasmei, o regulă total diferită ca să înțelegem ce se întâmplă aici în aceste versete. I don't know. Can't remember what I said. Ja, so, also die Regel des Chiasmus oder des Spiegels sozusagen. Is there a question or? Where's countries in verse 41? Unde No, not in verse 41. I've got verse 41 a întrebat unde as sunt the țările în reflection versetul point. 41. Iar eu am spus că versetul 41 reprezintă doar linia All de I've done is demarație, reflected de 40 and reflexie. 42. Tot ceea ce am făcut a fost să duc o reflexie între versetele 40-42, să fac Because o verse 41 legătură. Pentru că versetul Is 41 the change from this history to this history. It's reprezintă a change of dispensation. schimbarea de dispensațiune între această istorie din 40 și istoria din 42. Este doar un fel de linie, de zid între cele două istorii. Über in die Geschichte von Vers 42. We could call it an inflection point. Putem să numim un punct de inflexiune We call it a turning point in the movement. sau un punct de cotitură în mișcarea noastră. So we'll just call it a turning point. Vă numim doar punct de cotitură. In English, anyway. Doesn't deal with Chazon, Marie and Are treabă cu, I'm gonna cu suggest- Shazon și Mara. Sugerez Yes. că da, ja, es hat mit diesen Visionen Mara, Marie, Chazon zu tun. But if you start talking in those terms, dar dacă începi să discuți în acești termeni, Worte oder in dieser Sprache zu sprechen, you have to begin to understand the Hazon, Mareh, and Marah in a more sophisticated way. trebuie să înțelegi viziunea Shazon, Mara, Mare într-un mod mult mai sofisticat. At the simple level, it would be no. La un nivel mai simplu ar fi răspunsul nu.
So the only reason I mention this Motivul pentru că am menționat acest lucru Das nenne. because I want us to see that the way the sentences are structured is very precise. este că am vrut să vedeți cum sunt structurate, cât de frumos și precis sunt structurate aceste propoziții. Now, you may be aware Probabil sunteți conștienți. Marktbewusstsein. no, let me stop that. Let me approach this problem a different way. Okay. Lăsați-mă să abordez această problemă într-un mod diferit. What is Egypt a symbol of? Ce reprezintă Egiptul? Al cărui simbol este? The world. Al lumii. If this is the world Dacă acesta este lumea and you take out Russia și dai la o parte Rusia and you take out the United States, și Statele Unite, what are you left with? cu ce ai rămas? The rest of the Cu world. restul lumii. Or Sau all the other countries. cu toate celelalte țări. So when it says countries Deci in când, Egypt, când spune țări, se referă la Egipt, it's a redundant statement. este atunci când se referă la țări ca la Egipt, este o afirmație ciudată. Pe de pleonasm. Is it really redundant? Este Of course not, Natürlich nicht. because that would be a waste of cu ink. adevărat ciudat? Nu, bineînțeles, nu a fost scopul lui Dumnezeu ăsta. Verwendung von Tinte. And God doesn't waste anything. Și Dumnezeu nu ar face niciodată un pleonasm sau nu ar, So this is another ar greși important thing ceva. I want us to see. Acesta este un alt lucru pe care aș vrea ca voi să-l vedeți. Ein weiterer wichtiger Punkt, den ich möchte, den wir erkennen. All of you, Toți dintre voi, except for the new people, cu excepția oamenilor noi, you all told me that Egypt was the world. voi mi-ați spus că Egiptul reprezintă lumea. Dass Ägypten die Welt darstellt. How do you know? De unde știți? How do you know Egypt is the world? De unde știți că Egiptul reprezintă lumea? Die Welt ist. How would you prove that? Cum ați demonstra asta? So people will go either into different places in the Bible, Unii oameni se duc în locuri diferite în Biblie ca să demonstreze asta, or they'd go to a Spirit of Prophecy quote. sau se duc la o citate din Ellen White, unde spune că Egiptul reprezintă lumea. And what should we be doing? Ce ar fi trebuit ca noi să facem în aceste condiții? Stay in the verse Să stăm în verset and see if the verse can tell us. și să vedem ce ne spune acest verset, ce poate să ne spună. So I'll ask the question again. Vreau să pun încă o dată întrebarea. How do we know the Egypt is the world? De unde știm că Egiptul reprezintă lumea? Ägypten die Welt ist. What have we got here in verse 42? Ce avem aici în versetul 42? What principle is being employed there? Ce principiu este angajat acolo? It's using a principle Se folosește un principiu of repeat. al metodei repetă și detaliază. So you all know. Vedeți? Cu toții știți. Ihr kennt es ja alles. Das ist das Prinzip der Wiederholung und Erweiterung. So, repeat and enlarge. What does repeat mean? Repetă și detaliază. Ce reprezintă cuvântul a It means repeta? say it again. Es bedeutet, Înseamnă spune din nou. nochmal. Woe, woe. Vai, vai. Wehe. Chapter 15, verse 15. 15, Capitolul 15. 15, versetul 15. O repetare. No additional information. Nu îți dă nicio informație adițională. Enlarge Și is repeating detalia the information, înseamnă repeta informația, Das Gesagte wiederholen. but you say it in a different way, dar să o spui în mod diferit. and that different way gives you added information. Și acest mod diferit te determină să adaugi informații. So that's what they're doing here in verse 42. De aceea, asta fac ei în versetul And so 42. you can see that countries Putem să vedeți țările, equals Egypt. că aceste țări reprezintă Egiptul. Sau este egal cu Egipt. And we know Și vedem two of the countries have been taken out, Că king of două- the south. Wir
două țări au fost deja înlăturate, Împăratul Sudului, the glorious land. Țara Glorioasă, We know that. știm asta. Sorry, I don't know what I was doing there. So, oh yeah, because it was countries. Deci avem țările care sunt So egale countries cu is Egiptul. Egypt. Also die Länder Deci stehen țările sunt Egiptul. So to prove that Egypt is the world, Okay. you just the verse does that for you easily. Versetul foarte ușor ți explică faptul că aceste țări reprezintă Egiptul. Nu trebuie să cauți în altă parte. That's your first witness. Și că Egiptul reprezintă lumea. Acesta este prima ta, I didn't ask primul Brother tău Mark martor. which verse in Revelation 11. I assume he's correct. Fratele de-al meu mi-a spus un verset din Apocalipsa But 11, then that would be your second witness. iar acesta ar fi al doilea martor. And then you'd know you're correct. Și dacă vei găsi al doilea martor, vei fi sigur că este corect tot ce spui. Because if you went to Revelation 11, you'd have to go somewhere else. Pentru că dacă vrei să te uiți You'd în have to go somewhere else as well. Apocalipsa besides Revelation 11 din prima, ar trebui să te duci în altă parte ca să ai al doilea martor. Deci tot așa. um die gleiche Sicherheit zu haben. Everybody can see that. Toată lumea poate să vadă asta? Easy to Ușor de to see observat. once it's brought to your attention. Odată ce îți vine în atenție acest lucru. Aufmerksam gemacht wurdest, dann kannst du es einfach erkennen. So I'm sure the people who are paying attention Sunt sigură că oamenii care pun atenție, sunt atenți, before you come to me at the end, înainte să veniți la mine la sfârșit. I haven't forgotten about these countries. N-am uitat despre aceste țări No. aici. Ich habe No. diese Länder jetzt hier nicht vergessen. So we'd have to address what it means about these countries. Trebuie să clarificăm și ce reprezintă aceste But what I țări want de us aici, to see până la versetul 41. Dar is ceea ce aș vrea that să vedem, whatever's going to happen here, it would happen here. orice s-a întâmplat aici, până la versetul 41, se va întâmpla și după acest verset. E ca într-o oglindă, chiasmă. So when we start dealing with this history, Când începem să avem de face cu această istorie, Anfangen uns mit der linken Seite zu beschäftigen, it would begin to explain this history. va începe să ne explice și această istorie. Are you okay with that? Suntem de acord cu asta? Ok cu asta? So if that's correct, Deci dacă acest lucru este corect, then these countries, atunci aceste țări, what are they? ce reprezintă ele? The world? Lumea? The world's going to be taken before the United States? Lumea va fi luată înainte de Statele Unite? vor den Vereinigten Staaten, We know how we deal with verse 40. Noi știm cum putem We know să... how we normally deal with verse Știm 40. cum noi de obicei abordăm versetul What are these 42. countries? Ce reprezintă țările? These are the satellite states. Reprezintă țările satelite. You know those countries? Poland, Știți acele țări, Ukraine, Yugoslavia, Polonia, all those satellite Ucraina, countries on the east of Europe sunt țările that satelite separate. din Europa de Est care sunt separate. Staaten, Polen, Ukraine, Osteuropa, die nun eigenständig sind. If we put equals here, Dacă punem egalitate aici, Zeichen setzen. what are you going to be forced to do? ce vom fi forțați să facem? Was zwingt uns das dann zu tun? Put equals here. Să punem egal și aici, nu-i așa? Gemäß dem Spiegel müssen wir dann auch Gleichheitszeichen auf der anderen Seite setzen. Can you see the problems that we're going to begin to face now? Puteți vedea problema cu care avem de cu care avem de face Either acum? Sau, this is not quite correct, ori acest lucru nu e corect aici, or ori este corect, and therefore this is correct. atunci dacă acest lucru este corect, Seite korrekt sein. înseamnă că And if this și is correct, sudul e egal cu țări. Iar dacă și acest lucru e corect, what have we been saying for the last 2 years ce am spus de acum 2 ani sau timp de 2 ani, when we were admitting that we'd made mistakes când am spus că noi facem greșeli, putem face greșeli, suntem, by incorrectly identifying who the king of the south is? putem face greșeli prin identificarea incorectă a cine reprezintă Împăratul de Sud. So if it's Russia and not the Soviet Union, Dacă este Rusia și nu Uniunea Sovietică and they're two separate entities, și sunt entități separate, Eigenständige Dinge sind. if that's correct, dacă asta e corect,
then this is not correct. atunci acest lucru nu e corect. Das nicht korrekt. That the countries are not Egypt. Că țările nu reprezintă Egiptul. And if they're not Egypt, Și dacă nu reprezintă Egiptul, then we have to reconsider how we're going to identify what happens in the Sunday law history. atunci trebuie să reconsiderăm ce se va întâmpla în istoria legii duminicale. Seit der Sonntagsgesetzkrise passiert. So, even though you may not know the answer, Chiar dacă poate voi nu vedeți acum răspunsul, Antwort nicht kennt, what I want to identify to you ceea ce aș vrea să vă identific oder was wir hier herausstellen möchten, is the power of these structures in identifying what would be right and what would be wrong. este puterea acestor structuri de a identifica ceea ce ar fi bine și ceea ce ar fi greșit. Macht haben, uns aufzuzeigen, was wahr und was falsch ist. Because you can't take this history before the Sunday law Pentru că nu poți lua aceste istorii înainte de legea duminicală and separate it from the history after the Sunday și law. să le separ de istoria de după legea duminicală. They have to be the same. Trebuie să fie la fel. Gleiche Geschichte darstellen. We can see the sameness, can't we? Putem să vedem From this similitudinea, mirroring. nu-i așa? Din acest model al So oglinzii. either Entweder we need to reconsider how we identify this history, Trebuie să reconsiderăm cum identificăm această istorie. diese Geschichte hier verstehen, that either the king of the south can be identified as Russia and the Soviet Union, Și putem să ne gândim că împăratul Nordului poate reprezenta Rusia sau Or- Uniunea Sovietică did I sau say something wrong? ne putem gândi că împăratul de Sud reprezintă Rusia și Uniunea Sovietică The sau Soviet Union also hier kam eine și Frage acum a intervenit cineva și trebuie să răspundă. is Uniunea a Sovietică union of independent countries, este Bund von o uniune între țările and Russia independente. was only one of those countries, Rusia era doar una dintre acele, but it was the dominant country. dar era țara dominantă. das vorherrschende Land. It set the rules, it set the agenda. Ea dădea în general regulile, ea era cam șefa It acolo. told the Ukrainians what they can and cannot do. Ea spunea ucrainienilor ce puteau să facă și ce nu puteau să facă. And the Ukrainians came to a place and they said, we're not going to listen to you anymore. Și ucrainienii au ajuns la un punct în care spuneau, noi nu te vom mai asculta. Wollen wir nicht, Ce wir spui? hören nicht mehr auf euch. So they separated. Deci ei s-au separat. Und dann haben sie sich getrennt. If you're not familiar with that history, Dacă nu ești familiarizat cu această istorie, not that history, with that relationship, mai bine zis cu acea relație, nu cu acea istorie, Geschichte, sondern mit dieser Art und Weise, dieser Natur der Beziehung, I'm just trying to think if I should do this now because I want to. I'll bring another story. încerc să mă gândesc cum aș putea să explic cât mai simplu, să nu intru într-o altă So this is istorie. for my sister. Deci acest răspuns este doar pentru sora mea care a intervenit. This is a country, Aici este o țară, da? ja, das stellt ein Land dar. and this country isn't really a country. Iar această țară nu este exact o țară propriu-zisă. It's composed Este de fapt of a number of o different countries. uniune între mai multe țări diferite. 5 countries in this. Să zic că sunt 5 țări aici în această țară mare. And the name of this entity Și numele acestei entități Dieses Land e un fel de is continent. the United States of America. Numele acestei entități reprezintă Statele Unite ale Americii. It's a land Este o țară composed of 5 countries. formată din 5 țări mai mici. We don't call them countries. Noi nu le numim țări. What do we call them? Cum am putea să le numim? We call them Le states. numim state. But each one of those states Da. functions as an independent country. Dar fiecare dintre acest stat funcționează ca o țară independentă. als ein eigenständiges Land. They have their own separate and distinct rules. Ele au rule separate, reguli separate, reguli individuale 4 states. și reguli diferite. Then 4 each state. state sends a representative Fiecare stat trimite câte un reprezentant Sendet nun einen Repräsentanten to a building către o clădire zu einem Gebäude in Washington, D.C., în Washington DC and we call this și o numim the Federation. Federația
Federație. O numim federația. So, this federation Deci această federație controls all of these states. controlează toate aceste state. Kontrolliert eigentlich Staat. Are we okay with that? Suntem ok cu această idee? So let's go to this one. Haideți să mergem la următorul model. This is not the United States, Aici but it nu- looks identical to it. Acest model nu este Statele Unite, dar seamănă foarte What's mult. this one? E identic. Ce țară este aceasta? Ce This is entitate? the USSR, Uniunea Sovietică. the Soviet Union, URSS, Uniunea and it Sovietică. works exactly the same. Și lucrează exact la fel. It has some subtle differences, Are câteva diferențe minore, Leichte Unterschiede. but in this case, dar în acest caz it's a federation. It has all those same properties, este o federație, are aceleași proprietăți, Hat die gleichen Eigenschaften. but in this one, all the states are equal. dar în această entitate toate statele sunt egale. În In cea this din one, the Statele states are Unite. not equal partners Dar în Uniunea Sovietică statele nu sunt parteneri egali. because the Federation Pentru House că Casa de Federație sau Federația is actually here, este de fapt aici, într-un anumit stat sau într-o anumită țară. and they all go to this Și place, toți merg în acest loc, toți reprezentanții statelor, to this state, către acest stat which is Russia. care se numește Rusia. So Russia controls Deci things. Rusia controlează lucrurile din celelalte state. It's not a Nu coincidence este o coincidență that they're identical. că sunt identice. That der identical. Das ist kein Zufall, dass sie die gleichen Eigenschaften haben. Because this is compare and contrast. Pentru că aici este modelul comparării și contrastării. And I just show you that here. Și tocmai v-am arătat asta aici. So when we come and destroy this federation, Deci când venim și distrugem această federație, Dieser Bund nun, oder dieser Staatenbund, back here in verse 40, aici în versetul 40, wie wir in Vers 40 wissen, and we make a distinction between the countries și facem o distinție între țări and the south, și între sud, we have to ask ar ourselves, trebui să ne întrebăm pe noi înșine what impact is that going to have in this history post Sunday law? ce impact va avea acest lucru în această istorie după legea duminicală. So we'll have a break now. O să avem o pauză acum Have you think about what I'm saying, și să vă gândiți la ce am spus. was ich sage. and we'll summarize in our next presentation. Și aș vrea să rezumăm în următoarea noastră prezentare. Let's pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy. Tată Celeste, îți mulțumim pentru bunătatea și mila ta. We want to ask for a blessing upon us Vrem să îți cere binecuvântarea asupra and noastră upon the study and meditation of your word. și asupra meditației cuvântului tău. Pray in Jesus' M-a name. rugat în numele Iisus. Amen.